Maxim nu putea suporta zilele de naștere și, sincer, nu înțelegea de ce ceilalți iubesc atât de mult să organizeze petreceri grandioase cu această ocazie. Zilele de naștere sunt ca niște înmormântări, considera el. Toată lumea îți amintește de tine, îți cântă, te răsfață și te îngrijesc, iar a doua zi te uită. Și așa din an în an. Așa că și de această dată, de ziua lui, după numeroasele felicitări din partea cunoscuților, prietenilor și subordonaților, Maxim s-a închis în biroul său și a pus picioarele pe masa lustruită și a aprins o țigară cubaneză, gândindu-se la bilanțul anului trecut. Astăzi împlinise 35 de ani. Era încă relativ tânăr, plin de forță și energie. Recent fusese numit director al unei afaceri comerciale de succes. Această poziție promițătoare îi deschidea uși către biroul central, situat în Boston. Maxim era respectat în cercurile financiare și era o persoană destul de înstărită. Totuși, a meritat totul, deoarece a muncit ani de zile zi și noapte, uitând de concediu și uneori chiar de somn. A muncit din greu ca tatăl Carlo, iar conducerea superioară a companiei a recunoscut în cele din urmă această dăruire. Era greu să nu observi succesele lui Maxim. Cifra de afaceri a companiei s-a dublat datorită lui, în timp ce veniturile firmei concurente s-au redus la jumătate. Și, de fapt, Maxim încercase cu mult timp în urmă să se angajeze la ei, dar nu l-au acceptat pe postul de asistent manager. Ce să spunem, acum să se muște de coate, au pierdut un angajat atât de valoros. În general, viața este o chestie imprevizibilă și uimitoare, a observat Maxim pentru sine. El, absolvent al unei instituții, plănuia să-și lege viitorul de știință, la fel ca tatăl său, construind aparate de zbor. A lucrat chiar câțiva ani într-un institut de aviație, dar restructurarea și prăbușirea familiei i-au stricat planurile tânărului inginer. Și pentru a nu muri de foame, a fost nevoit să se îndrepte spre comerț pentru a câștiga mai mulți bani. A fost greu să se impună, dar a reușit, iar rezultatele au depășit toate așteptările. Probabil, pentru asta merită să bei un pahar, s-a gândit Maxim și a scos din bar o sticlă de coniac franțuzesc de 10 ani. Cu o mișcare abilă a desfăcut dopul și a turnat băutura tare în pahar. La mulți ani, Maxim Borisovici! A spus cu solemnitate un toast în cinstea sa, iar el a băut coniacul pe nerăsuflate. O căldură plăcută s-a răspândit în corpul său. Maxim și-a închis ochii de plăcere și s-a gândit la colega sa Olga, frumoasă, îndrăzneață și incredibil de inteligentă. Ea conducea departamentul financiar. Maxim a simțit brusc foarte clar sub palmele sale nu un pahar gol, ci pielea netedă a Olgăii. La culoare, măslinie cu o nuanță de măsline, iar sub degete, ca cea mai fină mătase. Totuși, ea avea foarte multă grijă de aspectul ei și se ocupa cu atenție de siluetă. În căutarea formelor ideale, ea stătea constant la diete moderne. Maxim și-a imaginat cum Olga, ieșind din baie, își dă jos deodată halatul transparent pe care el l-a adus recent din Milano. Ce să mai spunem? Era divin de frumoasă. Cu ea nu era rușine să ieși în lume, să o prezinți prietenilor și partenerilor, să mergi la un eveniment important, unde trebuie să socializezi. Și el însuși avea întotdeauna despre ce să vorbească cu Olga lângă o astfel de femeie, orice bărbat se simte învingător. Nu. Cu siguranță am făcut bine când am decis să mă căsătoresc cu ea, s-a gândit Maxim. Totuși, era o mică linguriță de gudron în acest butoi atrăgător de miere. Olga era o persoană emancipată, independentă și foarte autosuficientă. Ea lua întotdeauna toate deciziile, când se vor vedea, unde vor merge la cină, unde vor petrece noaptea. Totul depindea doar de ea. În unele privințe, ea îi aducea aminte lui Maxim de fosta sa soție, Sofia. S-a căsătorit cu ea în timpul studiilor la institut. În curând, s-a născut fiul lor, Alexei. Dar acum 8 ani, Sofia a cerut divorțul și a plecat de la Maxim, hotărând că un inginer sărăcăcios nu poate să le asigure ei și fiului un nivel de trai decent. Sofia s-a îndreptat spre comerț printre primele, călătorind în Turcia cu șalupa și aducând haine în uriașe valize cu carouri. Piața unde Sonia avea un stand de haine era protejată de bandiți dintr-o grupare locală. Cu unul dintre răufăcători pe nume Serghei, Sonia a început o relație. Totuși, soția a plecat de la Maxim nu doar în căutarea unei vieți mai bune. Fiul lor suferea de probleme cu stomacul încă din copilărie. Avea nevoie de medicamente costisitoare, vitamine, o dietă echilibrată și sanatorii specializate. Toate acestea costau mulți bani, pe care un simplu inginer nu putea să-i câștige.
Dar banditul Serghei putea. Trădarea soției l-a rănit profund pe Maxim. O iubea sincer, în ciuda caracterului ei capricios. După divorțul de Sonia, a plecat din orașul lor. Nu voia să se întâlnească accidental cu ea și cu noul ei soț pe străzi, sau să audă de la cunoscuți tot felul de zvonuri despre noua viață familială a fostei soții. Stabilindu-se în capitală și având multe realizări, Maxim a început să-i trimită Sofiei medicamente rare din străinătate pentru fiul lor, pe care le obținea prin intermediul cunoscuților săi din afaceri. Aceste medicamente erau extrem de scumpe și, din câte știa, Sofiei și iubitul ei Serghei nu își permiteau. Maxim și-a amintit cum fosta soție a venit odată la el la muncă. Probabil voia să verifice cât câștigă fostul soț. Sonia a încercat să-i smulgă pensia alimentară, dar, asigurându-se că medicamentele costă de 2 ori mai mult, s-a liniștit și a plecat fără scandal. Dar cu Alexei, Maxim vorbea foarte rar și puțin. La început, Sonia nu i-a dat fiul, pentru că voia ca băiatul să se obișnuiască cu noul său tată, Serghei. Apoi, lui Maxim i-a fost cumva greu să găsească timp. Probabil m-am dezobișnuit, s-a gândit el. Totuși, odată, când Alexei avea vreo 4 ani, Sofia l-a adus pe băiat la tatăl său să petreacă o săptămână. Avea niște treburi urgente în Turcia cu noul ei soț și trebuia să lase copilul cu cineva. Maxim era încă la începutul carierei sale, dar era deja o persoană extrem de ocupată, așa că venirea fiului său nu era tocmai binevenită. Totuși, Alexei nu a cauzat probleme speciale. Se comporta liniștit și calm. Probabil, boala își spunea cuvântul. Zilele petrecute împreună de Maxim cu fiul său, din păcate, nu i-au apropiat. Și, deși băiatul îl numea tata, în relația lor se simțea o distanță. Maxim nu a simțit apropierea față de singurul său fiu. Probabil, asta se datorează faptului că nu am văzut cum crește. Dacă Sofia nu ar fi plecat, sunt sigur că am fi devenit o familie unită. A gândit el, suspinând greu. O durere l-a străfulgerat în piept. Gândurile lui Maxim mergeau evident pe un drum greșit. Nu ar fi trebuit să-și amintească din nou de fosta soție, mai ales în ziua lui de naștere. Se părea că au trecut deja mulți ani și rănile ar fi trebuit să se vindece, dar dintr-un motiv sau altul, inima era încă strânsă la gândul la ea. Cu Sonia era mereu neliniște. Trăiau ca pe un butoi cu pulbere. Poate de aceea era atât de atras de raționala Olga. La ea totul era întotdeauna planificat, gândit și calculat pe mulți ani înainte. Maxim s-a ridicat în fotoliu pentru a-și chema șoferul personal, dar telefonul de serviciu a sunat înainte să apuce să ridice receptorul. Directorul l-a tresărit de surpriză. Cine ar fi putut ști că el este încă la muncă la o oră atât de târzie? De obicei, după terminarea programului de lucru, îl căutau pe telefonul mobil. Te ascult, a răspuns el într-un ton de afaceri. Bună, Maxic Barsic, a zâmbit cineva de la celălalt capăt al firului. Maxim a rămas șocat. Așa l-a linta mereu fosta soție. Tocmai o menționase și acum ea sună. Ușor de găsit. M-ai recunoscut? A întrebat Sofia. Da, a răspuns Maxim, stăpânindu-și bătăile inimii și supărându-se pe propria neliniște. De ce ești atât de rece? Nu ești fericit că te sun? A întrebat fosta soție cu o voce bâlândă. Cu ce ocazie? A întrebat el înapoi. Am vrut să te felicit cu ocazia zilei tale de naștere, să-ți doresc tot ce e mai bun, succes, noroc și, mai ales, sănătate bună, a spus Sofia, deodată cu o tristețe. Ce să spun? Mulțumesc pentru felicitare. Este foarte neașteptat și plăcut, a răspuns sărbătoritul. Voi veni la tine mâine împreună cu Alexei, a declarat femeia. Se poate? Am o treabă. Vii. Dar de ce? S-a mirat Maxim. Era confuz. Nu se conveniseră asupra nimicului de acest fel. Nu aștepta oaspeți și, în general, avea cu totul alte planuri. Aceasta nu este o discuție telefonică. Când voi veni, îți voi explica totul, a spus fosta soție cu mister. Dă-mi adresa. După ce a obținut ceea ce dorea, Sofia a închis telefonul. A doua zi, ea stătea în fața intrării principale a noului bloc de apartamente din cărămidă monolitică, situat în centrul istoric al orașului. Interesant, cât costă să locuiești într-un astfel de palat? I-a trecut prin minte Sofiei. Probabil, chiar și închirierea unei apartamente, cu atât mai puțin cumpărarea într-un astfel de loc,
Va costa o avere. A apăsat butonul de apel al conciergeului, iar în curând ușile s-au deschis. Ajungând în holul spațios, Sonia a observat podelele din marmură, care străluceau orbitor, tavanele cu stucatură și coloanele albe masive. Era evident că arhitecții au muncit din greu aici. Sofiei s-a părut că se află nu într-o clădire de locuințe, ci într-un muzeu. Bravo, Max, s-a gândit femeia. Dacă ar fi știut dinainte cât de mult va reuși, nu ar fi plecat de la el pentru Serghei. Dar cum aș fi putut atunci să privesc liniștită cum Alexei suferă fără o mâncare bună, medicamente și un tratament foarte scump? De ce să regret acum ce am pierdut? Trecutul nu poate fi schimbat, iar ceea ce s-a făcut, s-a făcut. La cine veniți? A întrebat conciergeul, un bărbat robust de vreo 60 de ani, care semăna cu un bulldog. Sunt la 105, a răspuns Sonia. Te așteaptă acolo? A întrebat conciergeul, privindu-o pe Sofia cu o privire pătrunzătoare. Mă așteaptă, a declarat femeia și s-a îndreptat cu pași siguri spre lifturi. A intrat în cabină și a apăsat butonul pentru etaj. Sofia era puțin nervoasă înainte de întâlnirea care urma, deoarece nu se mai văzuseră de mult cu Maxim. Voia să facă o impresie plăcută. În lift era o oglindă mare într-o ramă frumoasă. S-a uitat la reflecția sa și a aranjat coafura și s-a ciupit de câteva ori de obraz pentru a le da un pic de culoare. Fața ei se subțiaseră puțin, dar în general, Sofia era destul de mulțumită de aspectul ei. Liftul a frânat ușor și a deschis ușile fără zgomot. După câteva secunde, Sofia suna la apartamentul fostului soț. Nu i-a deschis mult timp, iar ea a început să se îngrijoreze dacă stăpânul este acasă. S-a adormit sau ce? S-a revoltat ea. Nu putea să uite pur și simplu de venirea mea. Cu nerăbdare, femeia a apăsat din nou pe butonul soneriei. În cele din urmă, după un minut, s-a auzit un click, ușa s-a deschis, iar pe prag a apărut Maxim. Îmi pare rău, în acest apartament trebuie să te deplasezi cu mașina de la un capăt la altul. El a zâmbit, invitându-și fosta soție să intre. Este minunat! A zâmbit Sofia. Nu ca micul nostru cămin din comună. Îți amintești? Maxim nu a apucat să răspundă, căci oaspetele a trecut cu agilitate, ca o pisică, pe lângă el în adâncul apartamentului. Wow! S-a minunat ea sincer, inspectând o cameră după alta. Nu este un apartament, ci pur și simplu un palat regal. Degeaba am plecat de la tine, Max, aș fi trăit acum ca o regină. Hai, lasă-mă, s-a rușinat Maxim, deși laudele fostei soții erau ca mierea pe suflet. Acum 8 ani, el visa doar la ziua în care Sonia va veni la el, plângând, și va cere iertare. Ce greșeală am făcut! Primește-mă înapoi, prostia mea! Și atunci el ar fi iertat-o cu siguranță. Dar acum nu mai era așa. Și, deși Sonia rămânea în continuare o spină în inima lui, acum totul era diferit, iar în viața lui nouă nu mai era loc pentru ea, spre deosebire de logodnica Olga. Și câte camere ai? A întrebat Sofia. 3 dormitoare separate, o bucătărie-salon, un birou și un living cu grădină de iarnă, a recunoscut Maxim. Și încă 2 băi. Nu s-a putut abține și a adăugat, amintindu-și cum în comuna lor stăteau uneori câte 30 de minute la rând pentru a merge la toaletă, a se spăla și a se peria pe dinți. Da, nu este o povară ușoară să trăiești într-o comună. A adus aminte de sine. Dar cât de fericiți erau atunci în cuibul lor mic și sărăcăcios, după standardele de acum. Maxim și Sofia au mers în bucătărie și s-au așezat la o ceașcă de cafea aromată proaspăt preparată. Ei bine, spune-mi, ce s-a întâmplat? Sunt foarte atent și intrigat, a spus bărbatul. Acum îți voi spune totul, a răspuns Sofia, doar să-mi adun curajul. Ceva cu Alexei? S-a tensionat Maxim. Din fericire, nu, a răspuns Sonia, scuipând de 3 ori peste umărul stâng și bătând de 3 ori pe masa de bucătărie din stejar. Uf, a suspinat Maxim. Și, deși nu simțea o dragoste deosebită pentru moștenitorul său, pe care îl vedea extrem de rar, totuși, presupunerea că boala lui Alexei s-ar fi agravat l-a speriat serios. Atunci ce te-a adus la mine? Fața Sofiei era tensionată, privirea concentrată, iar buza de jos tremura nervos. Maxim știa că acesta era un semn sigur că fosta sa soție urma să plângă. Poți să-mi spui, în sfârșit, ce se întâmplă? Maxim nu a mai putut rezista.
Afacerea a dat faliment sau Serghei are probleme. Nu am probleme cu Serghei de 3 ani. A fost împușcat de un asasin. A recunoscut Sofia. Nu știam. De ce nu mi-ai spus? Nu mi-ai povestit. S-a mirat Maxim. Dar de ce? A răspuns Sofia cu o întrebare. Cu ce ai putea să mă ajuți? L-ai învia, poate? Îmi pare rău. L-ai iubit foarte mult, a întrebat bărbatul. Nu știu. A ridicat din umeri. Dar îi sunt foarte recunoscătoare pentru Alexei și pentru mine. El ne-a iubit foarte mult. Fără el, este greu. Ai nevoie de bani? A întrebat fostul soț direct. Nu. A clătinat din cap femeia. Cu banii, totul este mai mult sau mai puțin în regulă. Afacerea este încă pe linia de plutire și aduce un oarecare venit. Nu ți-am spus, dar acum am 5 standuri. Și dacă nu s-ar fi întâmplat nimic, luna viitoare aș fi deschis un întreg magazin într-un nou centru comercial. Totul era pregătit pentru deschidere, am semnat toate actele, dar apoi, Sofia s-a oprit. Dar ce s-a întâmplat? De fapt, s-a revoltat deja Maxim, neînțelegând care este problema. Am cancer. După o pauză, a recunoscut Sofia. Tumoră malignă la sân. Ochii femeii s-au umplut de lacrimi. Maxim a privit confuz la fosta sa soție. Mărturisirea ei l-a surprins. Nu se aștepta la o astfel de întorsătură și acum pur și simplu nu știa ce să spună. Spune-mi, pot să te ajut cu ceva? În cele din urmă, după o pauză apăsătoare, a întrebat Maxim. Tu ești singura mea speranță, a răspuns Sofia și abia acum a început să plângă amar pe umărul fostului soț. Odată ce șocul spuselor Sofiei a trecut, Maxim a încercat să-și controleze emoțiile care îl copăleșeau și să-și adune gândurile. Se amestecau, ca un ghem de ață. Se părea că boala Sofiei aducea anumite corecturi și în viața lui. Chiar dacă situația Sofiei nu este atât de groaznică, în timpul tratamentului toate grijile legate de fiu vor cădea pe umerii mei, și-a dat seama el. Dar dacă diagnosticul se dovedește a fi fatal, atunci nu mai sunt opțiuni. Dar este el pregătit să devină un tată adevărat și grijuliu pentru un băiat pe care nu-l cunoaște bine? Și când va avea timp să se ocupe de copil, el lucrează 12 ore pe zi și apoi se odihnește așa cum îi place. Cluburi, restaurante, mai rar stațiuni în străinătate. Dar când pe umerii lui va fi Alexei, va trebui să uite de toate aceste plăceri. În plus, nunta planificată cu Olga nu este departe. Dar acum, sărbătoarea, se pare, va trebui să fie amânată pe o perioadă nedeterminată, până când va fi claritate. Maxim a făcut o grimasă involuntară. Se gândea deja la nemulțumirea logodnicei. Olga nu suporta să se întâmple ceva care să nu se desfășoare conform scenariului ei clar. În fața lui se contura o viață complet diferită, la care nu era obișnuit, dar nu putea să-și trimită fiul său în casa de copii. Poate că, desigur, este un tată nu prea bun, dar cu siguranță nu este un nemernic fără inimă. Totuși, acum cel mai important era să înțeleagă perspectivele generale, de care depindea viitorul nu doar al Sofiei și lui Alexei, ci și al său. Să nu intrăm în panică. Fie că pentru sine, fie pentru Sofia, a spus Maxim și a format numărul bunului său prieten Kuteopov, pe care toată lumea îl numea atotputernicul. Se părea că acest om era cunoscut și prieten cu toată lumea, iar apelul său acum însemna să facă primul pas spre salvarea vieții și sănătății fostei soții. Ce s-a întâmplat, Max? Ai probleme? A ghicit imediat perspicacele Kuteopov. Acest om nu încerca niciodată să fie servil. Pur și simplu, mișcându-se în cele mai diverse cercuri, îi plăcea să rezolve problemele altora fără niciun interes. Un astfel de comportament îi aducea lui Kuteopov multe cunoștințe utile și îi confera importanță în ochii celor din jur. Avea mulți prieteni, era respectat și apreciat pentru disponibilitatea sa de a ajuta mereu. Fosta mea soție are suspiciuni de cancer, a recunoscut Maxim. Ai cumva cunoștințe printre oncologi? Kuteopov a avut nevoie de doar câteva secunde pentru a se gândi. Am un om într-un spital specializat, a venit răspunsul. Un chirurg de excepție. Este un specialist de primă clasă cu mâini de aur. Voi lua legătura cu el și voi aranja o întâlnire. Maxim i-a mulțumit din inimă lui Kuteopov și a închis. În cel mai scurt timp, vei merge la spitalul specializat, acolo te va consulta un profesionist, i-a spus el Sofiei. Mulțumesc, a dat din cap femeia.
Dar nu trebuia să te îngrijorezi. Am deja o trimitere la spital. Așa. De ce ai tăcut? Ai spus singură că ai nevoie de ajutor. S-a mirat Maxim. Necesită, dar nu în tratament. Înțelegi. Trebuie să fiu sigur că pe acest subiect nu te îngrijora, a întrerupt-o fostul soț. Alexei nu va rămâne singur. Mă voi ocupa de el. Exact asta aveam în vedere. Doar că mai este un alt detaliu. Ce detaliu? S-a alarmat Maxim. Îți voi spune mâine, i-a răspuns Sofia. De ce nu acum? Ce alte secrete mai sunt? S-a mirat el. În acel moment, telefonul a sunat. Era Kuteopov. El a anunțat că chirurgul o va aștepta pe fosta soție a lui Maxim a doua zi dimineața. Abia a închis telefonul, când cineva a bătut din nou la ușă, dar de data aceasta insistent. Cine ar putea fi? S-a mirat el. Nu cumva Olga a decis să facă o surpriză. Deși este puțin probabil, căci ea nu vine niciodată fără un telefon. Iar menajera Nadia, care face curățenie în apartamentul său de câteva ori pe săptămână, avea liber astăzi. Atunci cine a venit atât de nepotrivit? Acum nu era momentul pentru vizite sociale. Maxim a deschis ușa și, în primele secunde, nu a văzut pe nimeni, pentru că se uita drept înainte. Ar fi trebuit să se uite puțin mai jos, deoarece fiul său Alexei era, pe de o parte, un copil, iar pe de altă parte, destul de slab. Lângă el stătea un băiețel plângând de vreo 3 ani. Maxim nu a avut timp să se mire, căci în holul spațios a intrat Sofia. De ce ați venit aici?" a exclamat ea. Ți-am spus să mă aștepți pe terenul de joacă. Dar eu nu am nicio vină." Ivan a căzut de pe leagăn și a început să plângă, cerându-și mama, a spus Alexei, supărat. Văzând-o pe Sofia, băiețelul a exclamat fericit mama, a alergat spre ea și a îmbrățișat-o de picioare. Asta e fiul tău?" a ghicit Maxim. Da, a răspuns Sofia. Și al lui Serghei, și al lui Serghei, a dat din cap femeia. Am vrut să-ți spun totul mâine, dar, după cum vezi, a ieșit altfel. În general, Ivan, acesta este detaliul despre care vorbeam. În acea seară, Sofia i-a culcat pe copii în camera pe care Maxim i-a oferit-o cu generozitate în apartamentul său mare, iar apoi a purtat o discuție complicată cu fostul ei soț. Aș vrea să înțeleg ce se va întâmpla cu Ivan, a spus ea încet. Sonia, sincer, nu știu ce să-ți răspund, i-a recunoscut Maxim. Nu mința, ci pur și simplu nu avea idee ce să facă cu acest copil. Pentru Sofia, el era o rudă, dar pentru el era absolut nimeni, un străin mic. Dar cu banii, desigur, te voi ajuta, în asta poți să nu te îndoiești, a adăugat rapid Maxim. Cu asta e totul în regulă, l-a asigurat fosta sa soție și a scos din geantă 2 pachete groase de dolari. Aici este o sumă destul de decentă, a spus ea, întinzându-i banii fostului soț. Și mie de ce-mi trebuie? Nu am nevoie de banii tăi, s-a mirat el. Ești singura persoană în care am încredere. Folosește-i pentru copii, cum crezi de cuviință, a spus Sofia cu tristețe. Oprește-te, a spus Maxim cu fermitate. Te vei face bine și vei decide singură cum să-i cheltuiești. Dacă mă voi face bine, îi voi lua înapoi, a dat din cap ea. Dar până atunci să rămână la tine. Nu îți cer să-l iubești pe Ivan, îți cer un singur lucru, să ai grijă de bunăstarea lui materială. Nu mai am pe nimeni la care să mă pot adresa cu o astfel de rugăminte. Maxim nu s-a opus și a pus banii în safe, iar ochii Sofiei s-au umplut din nou de lacrimi. Te rog, nu-i despărți pe băieți. Nu pot fi separați. Sunt foarte atașați unul de celălalt, a spus fosta soție încet. Dar cum să fac asta, Sonia? Nu înțeleg, a răspuns Maxim. Era serios, nu glumea. Ei bine, se poate inventa ceva. De exemplu, să angajezi o bonă. Sau să cumperi o cameră lângă, astfel încât Ivan să fie mereu aproape de fratele său. Nu pot fi separați. Ei bine, sunt frați, înțelegi? Bărbatul a tăcut. Nu știa ce să răspundă la asta. Maxim, în orașul meu a rămas o casă cu garaj, un SUV pe marcă și mai am corturi și un depozit cu marfă. Dacă vând totul acesta, va ieși o sumă destul de considerabilă. Am trecut toate aceste bunuri pe numele tău. Ce ai spus? A fost surprins Maxim. Am trecut pe numele meu bunurile mele.
Dar de ce? Sofia a scos din geantă o hârtie cu sigiliul notarului. Așa cum am spus, în afară de tine nu pot conta pe nimeni. Numai tu poți să mă ajuți. Nu voi trăi fără Ivan, a spus brusc vocea tremurând a lui Alexei din spatele lui Maxim. Băiatul stătea în maieu și chiloți, ștergându-și lacrimile cu mâna. Se pare că el ascultase de mult timp conversația adulților de după ușă. Nu te-au învățat că a asculta nu este frumos? A observat sever Maxim, adresându-se fiului său. Îmi pare rău, a spus Alexei, privindu-și ochii în jos. Voiam doar să știi că eu voi fi mereu cu Ivan, nu-mi pasă unde, fie la tine, fie la orfelinat, doar să nu ne despărțim. Sonia s-a aruncat la fiul ei, l-a îmbrățișat și a început să-i mângâie părul zburlit. Maxim a fost emoționat de cuvintele băiatului. Atât de mic, dar atât de devotat, a gândit el cu mândrie. Sunt din aceeași rasă. Dar încetați să plângeți, a spus el în cele din urmă. Până acum, slavă Domnului, suntem toți vii. Ne vom trata și ne vom spera la un rezultat bun. Și fiul meu nu va merge niciodată la orfelinat. Ai înțeles, Alexei? Băiatul a dat din cap în tăcere. Și cu fratele tău totul va fi bine, a continuat Maxim. Nu va rămâne pe stradă, promit. Dar trebuie să te aduni și să te comporți ca un bărbat, fără isterii. Am înțeles? Acum du-te la culcare. Bine, a fost de acord Alexei, ștergându-și lacrimile și mergând să doarmă. În dimineața următoare, Maxim stătea la biroul său, viața din birou era agitată. Semna documente și contracte, purta negocieri telefonice, dar făcea toate acestea automat. Gândul său era foarte departe. Se gândea la Alexei, la fosta sa soție și la boala ei. Și, de asemenea, la băiețelul Ivan, despre existența căruia nu avea nici cea mai mică idee până în ziua precedentă. Și se gândea și la Olgaci și toate aceste gânduri se împleteau ca un carusel, alergând una după alta, plimbându-se fără sfârșit în cerc. Maxim a aruncat o privire tensionată la ceasul său de mână, care costa o avere. Acum Sonia ar trebui să fie la doctor, s-a gândit el, și, poate, medicul chiar a dat deja verdictul său. Voia foarte mult să meargă împreună cu fosta soție, așa zis, să-i ofere suport moral. În plus, dorea să afle cât mai repede adevărata stare a lucrurilor și să nu mai aștepte vești. Totuși, Sonia a refuzat categoric să-l aibă alături. Mulțumesc, dar mai bine să merg singură, a spus ea cu un ton care nu permitea obiecții, iar Maxim a cedat. Nu a știut niciodată să se certe cu ea. Alexei și Ivan au rămas acasă sub supravegherea atentă a menajerei Nadia. Desigur, îngrijirea copiilor nu era parte din atribuțiile ei directe, dar ea a fost de acord imediat. Nadia a fost întotdeauna deschisă față de Maxim și a îndeplinit toate cererile lui. Totuși, Nadia, ești o mare fată. A observat Maxim pentru sine. Am avut noroc cu ea. Ieri, când am cerut ajutor, ea a venit imediat. Trebuie să o răsplătesc generos pentru asta. E minunat că există o astfel de persoană pe care te poți baza în momente dificile. E atât de curată, responsabilă și ordonată. Pur și simplu aur. Acum, astfel de menajere honest nu se găsesc ușor. Nadia, ciudat, iubea foarte mult munca ei. Îi plăcea când podeaua și candelabrele străluceau datorită eforturilor ei. Oglinzile și feroneria străluceau. Singurul lucru care nu o mulțumea pe fată în această muncă era că munca de servitoare nu-i oferea șansa de a fi împreună cu Maxim. Ar fi dat multe ca el să nu fie angajatorul ei, ci un simplu șofer de troleibuz, electrician sau un fel de instalator. Să se ducă dracului această nenorocită întreprindere. Gândea adesea fata cu supărare. Dar, desigur, asta nu se va întâmpla. Și Maxim va rămâne o pasăre de înalt zbor. El se ocupa de sume de bani pe care nu le-ar câștiga în întreaga ei viață de muncă, oricât de mult s-ar strădui. Și niciodată nu va putea, o simplă fată venită în capitală dintr-o provincie îndepărtată, să pătrundă în acel cerc elitist, unde, ca pești în apă, trăiește această arogantă, rece și superficială Olga, și în timp ce Nadia visa la stăpânul ei, însuși Maxim se gândea la conversația complicată de ieri cu Sonia. Și în acel moment, în biroul său a intrat logodnica. Cu un mers impunător, Olga a pășit și s-a așezat pe marginea biroului, aruncând seducător o picior peste celălalt. De ce nu m-ai sunat ieri?" a întrebat ea nemulțumită. Ne-am înțeles să ne decidem asupra restaurantului pentru nuntă.
Voiam să vizităm câteva locuri. Sau te-ai răzgândit să te căsătorești cu mine? Ce spui? A exclamat Maxim. Dar despre asta voiam să discut cu tine astăzi. Știi situația mea familială. Dacă e vorba de pensie alimentară, nu mă sperie. Mă pot întreține singură, a spus Olga serios. În afară de pensie alimentară, am și un fiuț, a amintit el, ca și cum ar fi fost întâmplător. Și ce dacă? El locuiește cu fosta ta și nu ne va fi un obstacol, a ridicat din numeri Olga. Dar nu știu. Poate că Alexei va locui cu mine, a recunoscut bărbatul. În ce sens? Nu înțelegea Olga. Te-ai gândit să-l aduci la capitală? Dar de ce nu m-ai consultat? A fost descoperită o oncologie a sânului la Sofia. Aha! La menționarea numelui fostei soții a lui Maxim, Olga și-a schimbat imediat dispoziția. Asta nu e tot. Mai există un băiat. Dacă lui Sofia îi se va întâmpla cel mai rău, va trebui să ne gândim și la el. Un ceas de la ceas nu e mai ușor, a suspinat Olga. Nu vrei să spui că te gândești să adopți acest copil? Nu știu. Probabil că nu, a spus Maxim în șoaptă. E totul atât de neașteptat. Trebuie să mă gândesc. Ei bine, gândește-te, dar fără mine. Eu nu m-am angajat la așa ceva, a spus Olga, ridicându-se și ieșind din biroul logodnicului ei, fără să se despartă. În acea zi, Maxim a plecat de la muncă mult mai devreme decât de obicei. De la el acolo nu mai era mare lucru. După conversația neplăcută cu Olga, a căzut în disperare, iar mintea lui strălucitoare a încetat complet să mai funcționeze. Când s-a întors acasă, Sofia era deja acolo și l-a întâmpinat în hol. Ești deja acasă? A întrebat el. De ce nu m-ai sunat? Am revenit acum 5 minute. Abia am avut timp să-mi spăl mâinile. Ei bine? A spus medicul. Ți-au făcut analize? A început să o întrebe nerăbdător Maxim. M-a examinat medicul. Apoi mi-au făcut o ecografie, a spus fosta soție. Să spun ceva cu certitudine nu este posibil acum. Aceasta este o boală vicleană, iar rezultatul nu poate fi prevăzut. Există multe opțiuni. Trebuie să mă interneze pentru examinare și să fac o laparoscopie. Dar există totuși o prognoză. Dacă totul este rău, voi mai trăi câteva luni, a spus Sofia. Dacă totul este relativ tolerabil, voi mai trăi câțiva ani. Iar dacă am noroc și nu găsesc metastaze, atunci mă vor vindeca complet. Când trebuie să mă interneze pentru examinare? Ieri a zâmbit trist Sonia, apoi a adăugat că mâine dimineață, ca un glonț, trebuie să fie la spital. Conversația foștilor soți a fost ascultată involuntar de Nadia, care ștergea praful în camera alăturată. S-a uitat la canapea. Acolo, îmbrățișându-le pe frățiorul său, dormea liniștit Ivan. Bine, să doarmă, s-a gândit Nadia. Nu le este ușor, sărmanilor. Și de ce trebuie să treacă copiii prin astfel de încercării? Când a venit, în apartament era un plâns atât de mare, încât aproape că i s-au rupt timpanul. Mama băieților tocmai plecase la spital. Ivan plângea, călca cu picioarele, flutura mâinile și cerea mama. Sărmanul Alexei încerca să-l consoleze pe frățiorul său, deși se vedea că și el se află pe marginea unei crize nervoase. În ciuda acestui comportament, copiii i-au plăcut imediat Nadiei. Le-au amintit de frații mai mici care locuiau cu părinții ei în satul natal. Nadia îi ducea dorul și încerca să le trimită câte ceva cu fiecare salariu. Nadia iubea foarte mult copiii. Ivan, se pare, a simțit asta și nu s-a mai dat jos de pe brațele ei. Dar Alexei nu a fost imediat deschisă față de ea. Totuși, nu o învinovățea. Maxim o informase despre circumstanțele în care se afla, așa că ea era la curent cu toată această poveste tristă. Băiatul era bolnăvicios, iar acum mai era și această nenorocire cu mama lui. Un adult ar înnebuni, dar rămite un copil. Dar, în cele din urmă, au găsit un limbaj comun și s-au împrietenit. Cu o zi înainte, a vorbit mult la telefon cu Sofia. Femeia i-a explicat în detaliu ce poate și ce nu poate mânca Alexei. Ce medicamente trebuie să ia băiatul dimineața, ce la prânz, ce seara. Ciudat, dar Nadia nu simțea deloc gelozie față de fosta soție a iubitului ei Maxim. Spre deosebire de Olga, Nadia a ieșit în hol, a salutat-o pe Maxim și pe Sofia. Dar eu voi plecați, a întrebat ea. Nu sunt necesară, din moment ce sunteți toți acasă.
Îmi ești întotdeauna necesară, a spus Maxim, iar aceste cuvinte au făcut-o pe fată să se înroșească. Dacă vrei, rămâi. Oricum mâine dimineață trebuie să vii din nou. Au convenit cu Nadia că în săptămâna aceasta ea va avea grijă de copii, iar el va căuta o bonă pentru ei. Nu, mulțumesc. Mai bine mă duc acasă, a răspuns fata și a început să se pregătească. Acasă se referea la camera pe care o închiria la o bătrână singură. Camera era mică, dar luminoasă și, datorită eforturilor Nadiei, curată și confortabilă. Și acum fata visa să ajungă cât mai repede în patul ei. Era foarte obosită după ziua trecută. Dar nu atât treburile de acasă o epuizau, cât îngrijorarea pentru soarta acestor doi băieți, de care se atașase în timpul zilei petrecute împreună. Ajunsă acasă, Nadia s-a prăbușit fără vlagă pe pat și a adormit imediat. Dar Maxim, în acea noapte, nu a putut adormi mult timp. Atâtea lucruri s-au adunat în ultima vreme, era imposibil să le digere. Dimineața, el a dus-o personal pe Sofia la spital. Pe tot parcursul drumului, au încercat să se comporte relaxat, glumeau despre ceva, se tachinau reciproc. Își aminteau momente din viața lor comună. Ce-ar fi să te căsătorești din nou cu mine, Max? A zâmbit Sofia trist. Îți voi mai naște 2 copii. Vom trăi cu toți împreună, într-o familie fericită și numeroasă. Bine, camera va fi suficientă pentru toți. Maxim zâmbea și glumea cu un aer forțat în răspuns, dar întreaga drama situației o simțea la intrarea în spital. Sofia a ieșit singură și a făcut cu mâna la revedere. A vrut să meargă după ea, dar ea a dat din cap negativ. Nu trebuie, Max. Mă descurc singură, a spus ea în șoaptă. Apoi, femeia a urcat rapid și ușor, ca o căprioară, pe scări și a dispărut în ușile spitalului. Dar ce-ar fi dacă o văd pentru ultima dată? A trecut brusc prin mintea lui Maxim. Ce-ar fi dacă ea nu va mai ieși din aceste ziduri? Îi era atât de amar, încât simțea că îi se strânge gâtul. Era foarte supărat pentru Sonia. Ea era încă atât de tânără. Și era supărat și pentru el. Și pentru copii, pentru toți, căci dacă Sonia nu va mai fi, asta îi va afecta pe toți. Maxim a încercat să alunge gândurile triste și să se concentreze pe muncă. Trebuia să facă multe lucruri, inclusiv să comande lui Alexei un alt medicament scump din străinătate, care se termina. De asemenea, ar trebui să-l înscrie pe fiul său la școală. Tratamentul Sofiei va dura, cel mai probabil, câteva luni. Așa că nu trebuie să-l lase pe Alexei să rămână în urmă cu programul școlar. De asemenea, trebuia să decidă ceva în legătură cu Ivan, să-l înscrie la grădiniță sau să găsească o bonă. Maxim nu simțea nimic pentru pisica lui Serghei, dar își amintea bine cuvintele lui Alexei. Ar trebui să mai vorbesc odată cu Olga, s-a gândit el, să încerc să o conving că nu e totul atât de rău. Nadia a venit la băieți de dimineață, așa cum conveniseră. Acasă totul era în ordine. I-a hrănit pe băieți și, după ce a spălat lui Ivan fața după terci, a decis să meargă cu ei la film. Copiii au fost încântați de ideea Nadiei. Apoi s-au plimbat prin parc și s-au întors acasă, obosiți, dar mulțumiți. Și cum au intrat în apartament, telefonul a sunat. Maxim promisese că se va strădui să nu întârzie, dar nu și-a ținut cuvântul, iar în acea zi a ajuns acasă nu prea devreme. Chiar la ieșirea din birou, a reușit în sfârșit, după încercări zadarnice, să o prindă pe Olga. Te-am așteptat toată ziua. Te sun pe telefonul de serviciu, pe cel de la muncă. Ce? Te ferești de mine? A întrebat el. Ți s-a părut? A răspuns Olga cu indiferență. Hai să vorbim, te rog. A cerut el. Bine, a fost de acord ea. Unde mergem? Maxim s-a gândit. Acum în casa lui locuiau copii și nu putea să o aducă pe femeie acolo. Poate ne întâlnim la un restaurant, într-un loc liniștit și confortabil, unde nimeni nu ne va deranja, a propus el. În cele din urmă, s-au hotărât pentru un mic restaurant italian. Au ales un loc la fereastră, la o masă pentru 2 persoane. Ce voiai să-mi spui? Ai decis ceva? A întrebat Olga, așezându-se pe spătarul scaunului. Nu am decis nimic, a răspuns Maxim. Înțelege, Olga, situația nu este deloc simplă. Și acum, mai mult ca niciodată, am nevoie de sprijinul tău, de participarea ta și de sfatul tău înțelept. Sofia a fost internată astăzi, iar copiii sunt cu menajera.
Trebuie să-l înscriu pe Alexei la școală și să mă ocup de Ivan, mă simt confuz. Mă simt ca și cum aș fi fost împins în colț. Nu știu de unde să încep. Ce să fac? Totul s-a răsturnat în viața mea. Și nu am idee ce să fac cu toate acestea. Dar tu știi întotdeauna mai bine decât alții. Poate îmi poți spune cum să continui. Știi, m-am gândit. Probabil că am greșit. Totuși, un fiu este un fiu, a observat Olga. Este sângele tău. Probabil că aș putea să mă împac cu existența lui. Serios? Mă bucur să aud asta, s-a bucurat Maxim. Și ești pregătită, dacă va fi nevoie, să le duci? Ei bine, nu pot să-i fiu mamă, nici nu vreau, sincer vorbind, a recunoscut Olga. Mai ales că plănuiesc să nasc eu însămi anul viitor. Totuși, pot să mențin o relație neutră cu copilul tău. Asta înseamnă că totul rămâne așa? Tu și eu. Suntem încă împreună? A zâmbit Maxim. Împreună, a dat din cap Olga, dar va trebui să facem câteva ajustări. M-am gândit deja la tot. Nu vom organiza o nuntă. În circumstanțele actuale, asta nu este potrivit. Totuși, nu vom anula și nu vom amâna căsătoria. Ne vom căsători în liniște și vom sărbători doar noi doi. La urma urmei, este sărbătoarea noastră personală și nu suntem datori nimănui. În prima perioadă, Alexei va locui cu o bonă în apartamentul tău, iar tu te vei muta la mine. Așa va fi mai bine pentru adaptarea lui și a mea. Apoi vom vedea. Dacă îmi va fi confortabil cu fiul tău, ne vom muta cu toți împreună. Poate vom construi o mare casă de țară, astfel încât să avem suficient loc pentru toți. Olga, ca întotdeauna, avea totul bine organizat, ca și cărțile într-o bibliotecă. Dar ce se va întâmpla cu Ivan? A întrebat-o Maxim. Ce cu Ivan? Nu sunt pregătită să mă asum responsabilitățile pentru un băiat străin. El nu-mi este nimic, la fel cum nu ești nici tu. Dar nu despre Alexei, a gândit Maxim. Dar asta nu înseamnă că trebuie să-l aruncăm pe stradă ca pe un pisoi, a continuat Olga cu un ton de afaceri, de parcă ar fi fost vorba despre o tranzacție financiară. Nu suntem niște sălbatici. Putem avea grijă de viitorul copilului, fără a-l adopta. Știi, acum sunt multe internate private. Am făcut câteva cercetări prin cunoștințele mele din departamentul de educație. În apropierea capitalei există un internat foarte prestigios, cu studii aprofundate de limbi străine. Desigur, nu este ieftin, iar șederea acolo va costa, dar avem destui bani pentru a-l plăti. Astfel, Alexei va putea veni să-l viziteze pe fratele său în fiecare weekend și să se întâlnească cu el. Cred că aceasta este o opțiune ideală și ar putea funcționa pentru toată lumea. Maxim a tăcut, gândindu-se la pastele cu ciuperci pe care le strica cu furculița. Nu avea deloc poftă de mâncare. Crezi că nu am dreptate? A întrebat Olga. Poate ai un plan mai bun? Nu, a răspuns el după o mică pauză. Ai, ca întotdeauna, dreptate, draga mea. Probabil că așa trebuie să procedăm. Olga a zâmbit mulțumită. Ea știa întotdeauna cum să convingă o persoană, pe ce butoane să apese. Avea deja 30 de ani și nu avea de gând să amâne căsătoria din cauza problemelor fostei soții a lui Maxim. Toate planurile pe care Olga și le-a stabilit pentru cei 30 de ani au fost îndeplinite cu succes. O funcție înaltă, un salariu decent, un apartament separat, o mașină nouă. A făcut totul pentru a nu repeta soarta tristă a mamei ei. Aceasta a stat 25 de ani în umbra soțului, iar el a găsit o tânără și frumoasă chelneriță. În cele din urmă, a trebuit să uite de apartament și de vilă. Toate acestea au fost cumpărate cu banii tatălui ei și îi aparțineau pe deplin. Dar el, ca un om nobil, nu a lăsat-o pe fosta soție fără un acoperiș deasupra capului. Iar mama Olgăi a fost nevoită să-și petreacă restul vieții într-o garsonieră pe marginea orașului. Dar asta era doar o parte din probleme. Femeia trădată a descoperit brusc că în această viață există o mulțime de probleme despre care nu știa înainte. În trecut, toate grijile erau rezolvate de soțul ei. Dar cel mai rău era că acum nu mai avea pe nimeni să o aștepte de la muncă. Mama îi amintea Olgăi de un câine abandonat pe stradă de un stăpân crud. Femeia s-a lăsat și acest lucru fiica ei nu a putut să-l ierte niciodată tatălui ei. Și cine l-a împiedicat să se întâlnească cu acea chelneriță? Ar fi putut să se distreze, să-și împlinească dorințele, să se calmeze și să se întoarcă la soție.
Olga a jurat atunci că nu va repeta greșelile mamei și că nu va depinde niciodată de nimeni, chiar și de cel pe care îl va considera demn să devină tatăl copiilor ei. Era o femeie frumoasă și, după cum se spune, avea totul la locul lui: piele netedă, siluetă tonifiată. Toate acestea nu erau doar darurile naturii, ci și cosmetice importate scumpe, masaje, împachetări. Dar toate aceste cheltuieri erau justificate. Arăta splendid. În sprijinul acestui fapt erau privirile admirative ale bărbaților pe care le atrăgea în fiecare zi. Prima dată Olga s-a îndrăgostit la 19 ani. S-a întâmplat în Crimea, în timpul unei vacanțe de vară. Până acum nu înțelegea cum a putut să-i se întâmple asta. A întâlnit dragostea vieții ei și a simțit că este pentru totdeauna, pentru întreaga viață. A fost ca o explozie în cap, o iluminare instantane. El era cu 10 ani mai mare, dar ei nu-i păsa ce avea în trecut. Căci, după cum considera ea, viitorul lor era cel mai important. Pentru el era gata să facă orice. Chiar să plece în îndepărtata lui Tiumen și să înceapă acolo o viață de familie liniștită într-un cămin studențesc. Hai să ne căsătorim, a propus ea iubitului în ultima zi înainte de plecare. El a ascultat-o pe fata entuziasmată, încruntându-se, și a refuzat planul ei de dezvoltare a evenimentelor, explicând imposibilitatea vieții lor împreună dintr-o mulțime de motive serioase. Olga a realizat că pentru el era doar o aventură și că nu era vorba despre sentimente serioase din partea lui. Pentru fată, aceasta a fost o lecție dură, dar foarte utilă. Olga a înțeles că nu va mai ajunge niciodată în această situație, pentru că de acum înainte va juca prima vioară în relații. Fără emoții, doar rațiune și bun simț. A decis odată pentru totdeauna. La 27 de ani, Olga s-a angajat la un nou loc de muncă, unde l-a întâlnit pe Maxim. I-a plăcut imediat. O urmărea, observând cum urcă cu încredere pe scara carierei. Abordările lor față de viață îi se păreau foarte apropiate. Maxim era interesant pentru ea. Inteligent, simpatic, de succes, cu el putea discuta atât probleme de afaceri, cât și subiecte mai puțin serioase. Probabil că acest tip este potrivit pentru rolul viitorului meu soț, a decis Olga desigur. Maxim avea un dezavantaj semnificativ în forma unui copil bolnav din prima căsătorie. Din punct de vedere financiar, era o povară. Totuși, Olga nu se temea de acest fapt. Și ea câștiga bine. De asemenea, Maxim, cu caracterul său combativ și determinarea sa, creștea constant din punct de vedere material. Desigur, faptul că Alexei a ajuns acum pe umerii logodnicului ei picta puțin tabloul roz. Dar Olga a decis că pentru un viitor fericit se va putea împăca cu prezența acestui băiat în viața lor comună. Între timp, fosta soție a lui Maxim se afla în spital. Timpul petrecut de Sofia în spital trece atât de repede, încât în diversele proceduri și nevoi medicale uneori nu apuca să se întoarcă, cum dimineața se transforma în noapte. Analizele de laborator au confirmat oncologia, dar tumora s-a dovedit a fi bengnă, dar, din fericire, foarte mică. Dar cel mai important era că nu existau metastaze. Așa că șansele Sofiei pentru un rezultat favorabil au crescut considerabil. Și în timp ce femeia se afla în tratament, Nadia avea grijă de copiii ei. Băieții o ascultau în tot ceea ce făcea, iar Ivan chiar i-a încredințat ursulețul său de pluș. O astfel de onoare a fost acordată până acum doar fratelui mai mare și mamei. În fiecare zi, Nadia se agita ca o veveriță în roată. A găti prânzul pentru băieți, a se asigura că Alexei a luat medicamentele, a face curat, a spăla, a călca, a spăla. Toate acestea au ocupat o mulțime de timp și efort, dar Nadia nu s-a simțit niciodată atât de fericită, gospodărind în casa altcuiva. Uneori își imagina că aceștia sunt copiii ei și ai lui Maxim și că este casa lor comună. Totuși, fata era pe deplin conștientă că acestea erau doar vise stupide. Știa că în curând Maxim se va căsători cu colega lui, Olga, dar, totuși, având grijă de copii, Nadia ocupa acum un loc important în viața lui Maxim. El o asculta, îi respecta cererile, o suna de câteva ori pe zi pentru a întreba cum sunt copiii. Nu trebuie să te oprești pe la magazin pentru ceva. Odată, Nadia a îndrăznit și a cerut în timpul unei conversații cu Maxim să-i cumpere lui Ivan o bicicletă. Bicicletă? A întrebat bărbatul, crezând că a auzit greșit. Da, băiatul se simte foarte trist fără mamă, iar asta l-ar putea distrage de la gândurile triste, a explicat ea. Maxim s-a mirat atunci,
Dar nu a contestat și a adus a doua zi o bicicletă strălucitoare cu 3 roți de culoare verde. Ivan a fost extrem de încântat de cadou și s-a urcat imediat pe noul său cal de fier. Îi era greu să pedaleze, dar în schimb a stăpânit instantaneu arta de a suna claxonul. Acum e clar de ce aveți un astfel de living, râdea Nadia împreună cu Maxim, observând cum Alexei îl plimbă pe fratele său mai mic cu bicicleta. Pe podeaua lăcuită rămâneau urme negre de la roți, iar în orice alt moment, proprietarului apartamentului ar fi fost, cu alte cuvinte, neplăcut. Dar acum, privind copiii fericiți și râzând, se bucura și el. Probabil că era prima dată când se simțea atât de bine de când în viața lui, ca un uragan, a intrat din nou Sofia. Se părea că prognozele fostei soții erau favorabile, iar cu Olga totul mergea spre nuntă, s-a gândit el. Se pare că viața se îmbunătățește. Maxim nu era superstițios, dar totuși, temându-se să nu fie de ochiat, a scuipat de 3 ori peste umărul stâng. Ce fată minunată este totuși Nadia, s-a gândit el, când ea s-a dus să-i pună pe băieți la somn. Stă cu copiii deja de câteva săptămâni și nu se plânge. Și a refuzat categoric compensația financiară, chiar părea că s-a simțit jignită. Și ce idee uimitoare a avut cu bicicleta aceasta. Trebuie să-i cumpere și ei un cadou frumos ca semn de recunoștință. Ce fată onestă și sufletească, s-a bucurat atât de sincer astăzi, de parcă ei ar fi dăruit bicicleta lui Ivane și cum copiii se atașează de ea, de parcă ea i-ar fi crescut de la naștere. Și, într-adevăr, Nadia nu se prefăcea că este bună, căci nu poți înșela copiii. Nadia va deveni o soție și o mamă minunată. Cineva va avea noroc. Curând a sosit data căsătoriei cu Olgaj, Maxim a așteptat această zi, dar când în sfârșit a sosit, bărbatul nu a simțit bucurie dintr-un motiv oarecare. Era ca o altă zi obișnuită. Maxim a făcut duș și a îmbrăcat un costum de marcă scump, cumpărat special pentru această ocazie festivă. Nadia, care acum dormea în apartamentul lui Maxim, îl observa cu tristețe, abia stăpânindu-și lacrimile. Vrei cafea cu sandwich?" a întrebat ea, când el a intrat în bucătărie. Nadia gătea terci de ovăz pentru băieți. Le plăcea foarte mult și întotdeauna cereau la micul dejun. Această aromă era atât de familiară, cunoscută lui Maxim încă din copilărie. În fiecare dimineață, mama lui îi făcea același terci. Așa că ar fi stat aici toată ziua, s-a gândit Maxim. Voia să rămână cât mai mult timp în această bucătărie confortabilă, respirând aromele nostalgiei și copilăriei, dar, din păcate, trebuia să se grăbească și nu să meargă undeva, ci la propria sa nuntă. Mulțumesc, Nadia, dar nu mai am timp. A refuzat el. Eu și Olga avem înregistrarea în 1 oră. Nu vreau să întârzi. Ea nu suportă oamenii nepunctuali. După oficiul stării civile, ne vom duce la muncă. Așa s-a întâmplat că tocmai astăzi avem o întâlnire importantă. Vor veni proprietarii din Boston. Se va decide problema transferului meu la biroul central. Și seara, eu și Olga vom merge la restaurant să sărbătorim sărbătoarea noastră. Aș vrea să te avertizez că astăzi nu voi veni să dorm acasă, voi rămâne la logodnica mea. Adică, se pare, deja la soția lui legală. S-a corectat el. Fata stătea cu spatele la el, dar el a observat brusc cum umerii ei fragili tremurau, iar apoi bărbatul a auzit un suspin. Nadia, plângi? S-a mirat Maxim. Ce ai? Ai vreo problemă? S-a întâmplat ceva. Nadia s-a întors spre el și, privind cu ochii plini de lacrimi, a exclamat. Nu trebuie să te căsătorești cu Olga, ea este rea, calculată, rece ca gheața. Ea iubește doar pe sine. Ce spui? S-a mirat Maxim. Mi se pare că ești nedreaptă. Cola, ea nu este deloc așa. Nu știu ce te-a apucat. Ce muscă te-a mușcat, dar te asigur că Olga este o persoană bună. Ce m-a apucat? Probabil ești orb, dacă nu observ că te iubesc. Te iubesc de mult timp. Și voi face tot ce-mi ceri. Chiar și viața mea o voi da, dacă va fi nevoie. Maxim a rămas perplex. Ce spui, Nadia? S-a mirat el. Se pare că ești obosită. Este un atac nervos. Îmi pare rău. Eu sunt de vină. Am pus pe umerii tăi o povară prea grea. Eu și băieții te-am obosit complet. Te-am obosit. Dar de ce nu înțelegi că toate acestea mă aduc bucurie? Să am grijă de voi și de copii.
Dar tu, ca un biscuit stare, nu observi nimic în jur. Ai doar bani și muncă. Muncă și bani în cap. Numai burse, negocieri, piețe de valori, conturi, acte, contracte. Tu nici măcar nu trăiești, ci existi, uitând de bucuriile simple ale vieții umane, de căldura căminului, de confort. Și Olga ta nu-ți va oferi nimic din toate acestea, pentru că ea nu este din carne și sânge, ci din oțel. Nici măcar nu poți să te căsătorești ca un om. Unde s-a mai văzut ca după oficiul stării civile să mergi la birou? În acel moment, pe bucătărie a intrat desculț Alexei și, observând că Nadia plânge, s-a grăbit să o consoleze. Nu plânge, Nadia. Totul va fi bine, repeta el, îmbrățișând fata. Maxim, profitând de moment, a ieșit în tăcere. Era copăleșit. Într-o stare de confuzie, bărbatul s-a așezat la volan și s-a îndreptat spre oficiul stării civile. În curând va înregistra oficial căsătoria cu Olga, femeia pe care, probabil, o dorește fiecare dintre colegii săi. Cu toate acestea, în sufletul său se simțea dintr-un motiv oarecare rău. Acea zi a trecut ca într-o ceață. Înregistrarea, apoi negocierile la birou, apoi restaurantele și, în sfârșit, noaptea de nuntă pe cearșafuri de mătase în apartamentul Olgăii. Ea a planificat totul perfect, ca de obicei. Totul până la cel mai mic detaliu. În hol erau papuci noi pentru el, în baie o periuță de dinți, iar în dulap se afla un pijama bărbată cumpărată din timp. Chiar și datoria conjugală au îndeplinit-o strict conform programului, la 11 seara. Și nici o minută mai târziu, căci Olga trebuia să se odihnească bine. După prima noapte de nuntă, mireasa a dormit profund pe partea ei a patului, iar Maxim nu putea închide ochii. Nu-l părăsea gândul că a ales o cale greșită. Și ce fac eu aici? Nu înțelegea el, privind camera în întunericul nopții. Aceasta era o casă străină, un pat străin, iar femeia care stătea lângă el era, de asemenea, străină și distantă. Maxim și-a amintit prima noapte după căsătorie cu Sonia, cum s-au aruncat în brațele unul altuia, abia ce s-a închis ușa în urma oaspeților zgomotoși. Câtă fericire! Câtă bucurie! Nu aveau nimic, în afară de o cameră mică într-un apartament comun, dar se aparțineau unul altuia, iar asta era cel mai important. De ce acum, în schimb, mă simt atât de rău? Astăzi, la negocieri, totul a fost decis. El va fi transferat la biroul central. În curând va pleca în Boston. Așa cum a spus Olga, acesta este un succes răsunător. Dar de ce nu simt bucurie? Maxim și-a amintit brusc cum Alexei și Ivan se distrau cu bicicleta. A reușit să le facă o adevărată surpriză și asta a fost atât de plăcut. Maxim a realizat cu amărăciune că cu Olga astfel de surprize nu vor funcționa. Totul trebuie anunțat din timp, coordonat și discutat. Dar nu vreau să trăiesc conform unui scenariu planificat dinainte, a realizat Maxim în disperare. Dorea cu totul altceva, o participare umană caldă, apropiere sufletească, râsul vesel al copiilor, care, odată cu venirea băieților, a animat apartamentul său plictisitor de burlac. Ce prost sunt! Dar de ce am înțeles asta doar acum, când deja am acel blestemat ștampil în pașaport? Se învinovățea cu amărăciune. De ce nu am ascultat dimineața cuvintele Nadiei? Căci această fată simplă și drăguță a simțit de fapt totul atât de sensibil, a văzut atât de clar ceea ce el însuși nu observa. După multe și dificile reflecții, Maxim a luat o decizie importantă și decisivă pentru el. Și de îndată ce a început să se lumineze, s-a îmbrăcat în tăcere și a părăsit apartamentul Olgăii, încercând să nu o trezească. Dacă mă grăbesc, voi reuși să iau micul dejun împreună cu băieții și Nadia, s-a gândit Maxim, închizând ușa de la intrare în urma sa. Odată ajuns afară din apartament, a simțit o ușurare, de parcă o piatră grea s-ar fi prăbușit de pe umerii săi. În acel moment, Olga a deschis ochii. S-a întors și, cu uimire, a descoperit că soțul ei proaspăt nu era lângă ea. În schimb, pe perna lui zăcea singur un inel de căsătorie și o notă scurtă. Îmi pare rău, am făcut o greșeală. Olga a citit-o de câteva ori, necrezându-și ochilor. Ce este asta? S-a indignat femeia. O scrisoare de despărțire, ce vrea Maxim să spună și ce anume numește greșeală. Nu cumva căsătoria lor? A decis să o părăsească în a doua zi a vieții lor de căsătorie. Olga s-a ridicat și a alergat la fereastră.
Din curte, mașina lui Maxim ieșea încet, iar ea a înțeles că el nu se va mai întoarce niciodată la ea și că toate planurile ei de viitor s-au dus pe apa sâmbetei. Pentru prima dată în mulți ani, a lăsat liberă emoția și a început să plângă cu amărăciune. Ce soartă nemiloasă are! Au trecut 4 luni. În această dimineață de sâmbătă, Sofia era veselă și fericită. Ce norocoasă sunt, gândea ea, că cineva din ceruri a decis să-mi ofere o a doua șansă. Nu a rămas pentru chimioterapie, deoarece medicul, după operație, nu a văzut necesitatea. Iar terapia hormonală o va face în orașul ei natal. Dar la fiecare 3 luni va veni neapărat la Moscova pentru a se consulta cu chirurgul. Dacă totul va fi bine, anul viitor călătorile la medic vor putea fi reduse la 2, iar după 3 ani de evoluție favorabilă, va veni chiar o dată pe an pentru control. Trenul a fost anunțat pentru îmbarcare. A sosit momentul să se despartă. Ei bine, cum se spune, nu vă amintiți de rău, le-a spus ea celor care o însoțeau. Sofia i-a îmbrățișat și sărutat cu putere pe fostul ei soț, iar apoi pe Nadia. Vă mulțumesc foarte mult, fără voi nu aș fi reușit, a spus ea zâmbind. Lasă, poți conta întotdeauna pe noi, a asigurat-o Maxim. Iar Nadia nu putea spune niciun cuvânt, pentru că deja plângea cu hohote. Băieții, în acest timp, au devenit pentru ea ca ai ei, iar acum despărțirea de ei era insuportabil de greu. Ivan plângea și el, iar Alexei se străduia să fie un adevărat bărbat, dar și în ochii lui străluceau trădător lacrimile. Îmi tot scapă să te întreb, cum îți merge la institutul tău de cercetare? Regreți că te-ai întors la știință? Totuși, ai fi putut merge în Boston? Acestea sunt perspective pe care altora nici nu le-au visat, a întrebat Sofia pe fostul ei soț. Deloc nu regret. Am visat mereu să mă ocup de știință. Nu poți câștiga toți banii, iar viața este una singură și trebuie trăită. Este interesant. Ce este adevărat? Este adevărat. Viața este una și nu merită să o cheltuiești pe ceea ce nu-ți place, a dat din cap Sofia și l-a îmbrățișat din nou pe Maxim. Ei bine, Nadia, nu plânge, s-a adresat ea imediat fetei. Veniți repede în vizită la noi. Și voi, de asemenea, neapărat, a suspinat Nadia. Neapărat. La nuntă, măcar invitați? A întrebat Sofia, dând din os fostului soț. Desigur, a asigurat-o Maxim. Ei bine, atunci totul, așteptați. Și acum trebuie să plecăm, cum se spune, despărțiri lungi, lacrimi de prisos, a spus Sofia și a dus copiii în vagon. Trenul a început să scoată aer comprimat și s-a pus în mișcare încet. La fereastră s-au lipit 2 fețe de copii, în spatele lor stătea și saluta Sofia. Nadia plângea și saluta înapoi, iar Maxim stătea și privea trenul care pleca. Undeva acolo, în compartimentul cald, călătorea cândva atât de dragă și iubita lui Sonia și dragul Alexei și, aparent, aproape deja dragul Ivan. Maxim s-a întors spre Nadia și a sărutat-o. Ei bine, mergem acasă? A întrebat el fata. Mergem. A dat din cap ea, privindu-le cu ochi îndrăgostiți. Ce viață complicată este, a spus Maxim și a zâmbit. Dar totuși, este atât de minunat să trăiești și atât de minunat să iubești și să fii iubit. Nadia l-a mângâiat pe obraz cu vârful degetelor și, îmbrățișându-se strâns, cuplul îndrăgostit a început să pășească încet pe peron spre viitorul lor fericit.